La Santa avem cadouri sub brad. Santa. Da. Vezi? Ia uite acolo sub brad Santa a adus cadouri. Vezi? Santa nu pinge. Santa a adus cadouri. Noi am așa să le desfacem, da. Pinge. Nu-i pinge acolo. Cocori. Jucărie de brad, de sub brad. Robat. Настюш, да sub brad. Iau Santa sub bradul a adus ție jucărie. Anastasia. Anastasia? Păi gata, el a plecat de-am. El a plecat, gata, Santa nu mai este. El s-a dus la alți copii. Santa nu. Noi, gata, a plecat, el a fost și ți-a adus jucării. Santa nu. Nu, ia, uite, el ți-a adus jucării ție sub brad. Asta e jucărie de brad, uite Santa acolo, de sub. Nu?